Bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Să vedeți acum ce. Spam 0.15. Waha. Nu e nimic a schimbat. Online, Minecraft Online, cum ar fi acum. Nu, că nu putem, deci nu. Ne facem up, asta e. Stați. Stați așa, să dau sonor. Și pentru începutul acestui episod m-aș bucura dacă ați apăsat și voi butonul acela de like dacă vă place și vreți să susținem în continuare această serie. Că eu nu știu, eu nu filmez așa cum fac alții. Bă, eu filmez din plăcere dacă filmez, dacă nu-mi plăcea să fac acest lucru, de ce mă mai apucasem, de ce trebuia să mă mai apuc de el dacă nu-mi plăcea. Da, am văzut și eu asta, cu gaming-ul ăsta, cum să face și... Bă, hai... Și l-am învățat pe m-a învățat Fabi Gădăr, nu eu pe el, cum să filmez, știi? Bă, și am băgat și eu, hai bă, să mă fac și un episod. Am postat pe canalul ăla vechi, când m-am dat la tabletă și mi-am pierdut toate datele din el. Și canalul acela îl aveți în descriere. Dacă nu mi se încheie filmarea asta nenorocită. Să duc. Sper să are de la cu chest. Dar ar dă unul să aibă. Hei. Mamă, ce bine că avem unde să ne stabilim. Hai să ne facem un topor. Să ne facem așa. Așa să ne facem unde sta pentru început. Ne facem un pickaxe de asta. Gigel, vă ce trebuie căutați mă pe aici? Plecați, urții! Bă, unde fură?
Hai să-mi fac un prima pop. Bă, îmi fac 2 târnăcoape, nu fac doar unul. De ce să-mi fac armură când trebuie să-mi fac târnăcoape? Hai să ne apucăm să luăm aer, piatră, să putem să urcăm. Mamă, și dacă ia uite-l! Ia uite-l! E mâncat ternica. Fac. Acum fac tot un târnăcop și după aia din alea îmi fac o sabie, un topor și să se revin. Și am revenit. Bă, ce mă enervează cu calarii ăștia. Așa. Cum am spus, nu o să ne facem armură. Bă, topor îmi făcui. Da, mă, îmi făcui. Ia uite, avem unelte de iron. Bă, începurăm cam bine, bă, să știți. Și poliția să vină, n-are ce ne... Noi acum ciordim de la ăștia, că eu așa fac în câte la fiecare village ciordesc. Eu nu le las eu săra mâncare pe ce îi merită. Mă duc în hop, mai aici cartofi. Bă, hai că am ceva cartofi. Am un step și 50.
53 dacă îi luăm și pe el în considerare. Eu sunt de amurat. Să vină la mine dacă le trebuie de ăștia mâncare. Da, ce s-a cam învățat. Mai cu cartofi. Păi, da. Gata, hai că mă duc încet. Eu în fiecare mapă când intru urmăresc cea mai tare ca să ce-o văzut deja. Se pare că asta e. Da. Asta e. În sfârșit să lumină și ea, parcă ea și acasă. Cum ăștia cartofii. Am încrezut, bă, să-mi fac ceva. Să-mi fac un chest. Doar un cartof! Băgăm ăștia lemnul ăsta. Și te vreau să țin. Adică banul că mor. Să mă parcăm să bidea eu. Da. Da, este așa că... Așa... Bun, și cam atât cu acest episod. Eu am fost Dori și v-aș ruga din nou să apăsați butonul de like dacă vă place și vreți să continui în continuare cu această serie și la revedere.